Salutare, prieteni! Level Up vine azi în ajutorul vostru. Înainte să începem, subscribe. Mulțumesc! Știm cu toții acele momente când simțim că totul merge pe dos. Parcă nimic nu mai funcționează, te simți blocat, lipsit de energie, de inspirație. În astfel de momente, întrebarea este: cum rămân motivat? Primul pas este să-ți amintești de ce ai început, care este visul tău, ce ți-ai dorit cu adevărat să obții. Notează-ți acest lucru, scrie-l mare pe o foaie pe care o vezi zilnic. Apoi, concentrează-te pe micile victorii. Câteodată ne pierdem motivația pentru că privim doar la ținta finală, iar drumul până acolo pare imposibil. Dar dacă faci doar un pas pe zi, ce se întâmplă? Doar un pas mic, dar consistent. Într-o lună vei fi mai aproape decât crezi. Și cel mai important, nu uita că motivația vine din acțiune. Când faci ceva, oricât de mic, vei simți că ai din nou control asupra vieții tale. Amintește-ți, nu contează cât de lent mergi, atâta timp cât nu te oprești.